Duminică 21 ianuarie s-a desfășurat prima etapă a Cupei de Iarnă la fotbal în sala polivalentă din Giurgiu. Competiția este organizată de Asociația Județeană de Fotbal cu sprijinul AFC Pro Giurgiu și al primăriei Giurgiu și va dura până în data de 18 februarie. La competiție sunt înscrise 12 echipe din campionatul județean de fotbal, iar prima etapă a avut loc duminică 21 ianuarie cu începere de la ora 10. Aici sunt în calitate de reprezentant al Consiliului Local, pentru că întotdeauna Consiliul Local are grijă să organizeze competiții sportive pentru cetățenii orașului Giurgiu. Primăria e pregătită cu premiile și sponsori avem pentru acest campionat. Mai interesante decât faza grupelor vor fi semifinalele și finalele. Rezultatele acestei prime etape au fost următoarele. Rapid Clejan, Unirea Frătești, 6-1. Viitorul Putineiu, Olimpia Malu, 8-2. AS Mihai Bravu, AS Iepurești, 2-3. Energia Remuș, Dunărea Oinacu, 4-1. Viitorul Vedea, Pro Giurgiu, 2-2. AS Singureni, Inter Zorile, 7-2. De la această competiție așteptăm ca echipele să fie primele jocuri lor, să câștige simpatie față de acest joc și pe viitor să avem o concurență mai mare și organizarea la înălțime. În grupe se joacă în sistem fiecare cu fiecare pe durata a două reprize de câte 20 de minute, în teren aflându-se 5 jucători de câmp plus portarul. Primele 4 locuri în grupe se vor califica mai departe, iar la finalul competiției, echipele participante vor primi premii din partea organizatorilor. Următoarele etape se desfășoară sâmbătă și duminică pe 27 și 28 ianuarie.